Bună ziua, în primul rând. Îmi cer scuze că sunt foarte greșit la munceală. Sper să fie de aceasta. Încep prin a vă spune că sunt de formație militar. Sunt membru promovic în anul 2001. Am îndeplinit toate funcțiile la cluburile la care am jucat și nu au fost decât două, respectiv la Ploiești și Bălcănești. Sunt în Comitetul Național Sportiv de aproximativ 6 ani. Am contribuit la cât de cât îmbunătățirea și perfecționarea regulamentului național sportiv, ceea ce consider că se mai pot face îmbunătățiri. O să doresc să fac apel la toți maestri și maestri emeriți ai sportului profil să strângem rândurile pentru a îmbunătăți acest regulament și în scopul de a fi echitabil pentru toate zonele și pentru toate rutele pe care le vom aborda. În rest, și omologator am fost de câțiva ani. Mulți mă cunosc, poate în alte greșuri. N-aș vrea ca aceste dispute, pentru că deja le considerăm că sunt dispute prin simplu fapt că nu ne salutăm decât când am intrat în sală. Pentru că suntem contra candidați. Nu e frumos. Deci în loc să ne unească acest sport, văd că ne vrăjbește. Atât.